Salutare vulpițelor și vulpișorilor! Am revenit cu un nou episod alături de Houdini! Salutare hudinașilor și vulpițelor și vulpișorilor! Bine v-am regăsit la un nou episod de Brawl Stars alături de Foxy, unde o să ne jucăm niște hide and seek. Eu sunt chiar acum live, bine, nu sunt când vedeți voi episodul, sunt acum când filmez și aveți acolo primul link din descriere dacă vreți să vedeți și voi live-ul și practic filmăm împreună cu hudinașii de pe live și cu vulpițele și vulpișorii de la Foxy. Exact, să spui pe ce platformă suntem live. Suntem pe Twitch TV. Filmăm. Vedeți acolo la mine pe episod în descriere primul link, mergeți pe el și apăsați follow, easy peasy lemon squeezy. De asemenea să rupeți butonașul de like la ambele episoade și la mine și la Foxy, să facem acolo o groază de like-ulețe și un follow pe Instagram hudini.insta și foxy.insta. Bineînțeles, și o să ne jucăm hide and seek, hai să exact, le scriem. Exact, ne jucăm hide and seek. Hai să scriem aici pentru persoanele care nu știu, care nu sunt de pe live. Uite, salut YouTube și Twitch, zice Cătălin Junioru. Opa, forță! Ai scris hide and seek doar? Da. Jucăm hide and seek. Dar să scrii tu, gen, jucăm, ai scris numai hide and seek. Am fost scurtă și promptă, știi? Ok, ok. Ok, bun. Și să vedem, și eu, please. Nu știu ce vrea să zică Nociv 5, numai el știe. Ok, Houdini, ți-am dat follow pe Insta, îmi dai ad. Pe Instagram nu dau ad, dar dacă îmi dai follow, o să fiu acolo la curent cu tot ce fac. Și de asemenea, poți să-mi scrii comentarii și răspunde în comentarii. Exact. Bun. Scrie un pic rapid despre ce e vorba în hide and seek. Hai să scriem așa. La început vrei să caut eu sau tu? Nu știu, caută tu. Ok. Aș avea chef să mă ascund de data asta. Deci, regulile sunt următoarele. Eu vă caut, voi fugiți. Și noi suntem toți cu același brawler și tu da. Ești cu alt brawler. Dacă vă prind, v-am fript. Să zicem așa, bun. Și treaba stă în felul următor. Voi jucați toți ce brawler, ia să ne gândim. Nu unul știu. Pe care să-l aibă toată lumea. Uite, zice Dynamite. Cred că toată lumea îl avem pe Dynamite. Presupun. Voi jucați dinamiche. Dinamiche. Cred că așa se scrie. Și eu joc, ia să ne gândim, ce joc eu? Ce joc eu, Foxy? Nu știu. Cineva așa. Tu nu îl ai pe Mortis? Nu l-am pe Mortis. Poco. Eu joc Poco. Poco, atunci. Poco. Eu joc Poco. Hai că scrieam și-o ca tine, gen doar Poco. Eu joc Poco. Hai să vedem, mă pun eu cu Dynamite acum. Bun. Și hai să vedem, să mă pun și eu cu Pocolino. Foxy. Lino, acum pun solo. Acum pun solo. Stai. Alea suntem pe duo, așa pune gata, solo. Gata, gata, am pus solo. Solo percuția, făcând ceva o serenadă. Ai putea Pocolino. Hai, și-am dat pe ready. Am dat cine și eu. Nu este gata, îl iau cu lopata. Îl iau cu lopățica, cine nu e gata. Exact, noi ne ascundem, tu trebuie să ne găsești. O să vă las acum câteva secundele. Ca să vă ascundeți, mă bag aici în buș. Și numărul până la 10, hai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, eu mi-au niște power până atunci. 8, 9, 10, bă. Cine nu e gata, îl iau cu lopata. Vin după voi acum, uite-l pe Nociv 5. Opa, că eu sunt aici cu Dani, cu Cătălin, cu Paula. Și-a dat bombă ca să fugă. Ba nu, Paula, Patrick scrie, Star. A, Stoie omoară pe toată lumea, am înțeles. Serios? De ce? Da, o să primească kick, Stoie. Unde-i Stoie? Am nevoie să o găsesc pe Stoie. Gata, am dat-o după el și l-am omorât. Bun, gata, a murit. Opa, opa. Eu zic că ne putem continua pentru că am rămas noi, restul care știm. Da, asta e acum. O să primească kick, următorul match. Opa, că te-am văzut acolo sus. Uite-mă cum fuge, mă, Dynamite, mă. I-am dat bucata, uite, dar cam Houdini, degeaba. Îți fac în ciudă. Ce faci, Foxy? Acum fug. Ce faci, Foxy? Fug. Cine nu-i gata, le-au cu lopata, ia uite aici. Câți Dynamite sunt aici? Am fugit. Mamă, că am fugit. Mamă, că mi-au power, să vezi acum ce vă frig. Aoleu, că am fugit. Aoleu. Sincer, îmi place să mă ascund. Opa, l-am prins aici pe Patrick. Nu știu, s-a blocat. Uite-l pe Patrick, bă. A fugit? Da, uite-l cum fuge de mine, mă, Patrick. Ia ce faisare.
Da, și tot, și tot dă din astea să fugă, bă. E ce tare. Ai, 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 ai. Foarte tare. Stați că vă prind, eu, nemernicilor. Veniți aici la Pocolino. Opa, tare schema. Opa, că te-am văzut. Ba, uite ce și-a luat-o Cătălin. Opa, s-a dus Cătălin. Eu m-am ascuns aici cu Dani și cu Patrick sau cine aici, să-i să văd. Opa, și Dani și-o ia în da, freză. Aoleu, ce aproape ești de mine! Mama mea, cum a scăpat! Oh, și-a murit și Dani! Păi mai sunt eu cu Star și cu, cu încă Patrick. Încă trei persoane, da. Și cu Patrick. Noi trei mai suntem. Mama, acum ai prind pe Star și pe Patrick aici, aia am spart direct. Uai, că tu nu știi unde sunt eu. Numai tu mai ești? Numai da. Tu mai ești, Foxy. Da. Numai tu mai ești, ești aici, am scăpat, am scăpat, dar nu știu unde sunt. Aici am buș ești. M-ai văzut? Opa! Opa, țopa, țopa! Opa! Opa! Uite, n-o prind pe Foxy, mă! N-o prind pe Foxy, mă! Mamă, fug de tine! Foxy, vine aici, Foxy! Sticăloasă, ai văzut? A rămas Foxy, mă! Vaaac! Și a murit Foxy! Forță! Deci, practic, a câștigat Foxy. Bine, eu am ieșit pe locul 1, dar Foxy a câștigat că a rămas ultima în viață. Da, nu m-ai văzut, m-am ascuns foarte bine. Și s-a camuflat Foxy. Da. Bun, și acum tu o să fii cea care caută, nu? Da. Și cu cine să mă pun eu, oare? Nu știu, cu cine vrei tu. L-ai pe Mortis? Nu, nu l-am. Nu l-ai nici pe Mortis. O pe Tara, dacă vă ajută. Da, cu pune-te ceva. Cu Tara, dacă vrei. Sau pe Jean, ca nu, mitic. Că e distractivă, Tara, că mai dai ultimată și îi tragi pe toți la tine. Ok, mă pun cu Tara. Și voi, cu cine să vă puneți? Nu știu. Ia, ei cu, ce, cu cine ar vrea să fie? Păi, nu știu. Alege tu pe cineva pe care să avem toți. Stai să vedem. Așa am zis că dăm afară pe cineva. Pe Stoie. Pe Stoie, da. Să îi scriem încă o dată. Nu știu, eventual poți să-i scrii sau cum crezi tu. Hai să vedem. Stoie, nu ai voie să omori pe nimeni. Jucăm hide and seek. Nu știu, Carl. Cine se lumea? Mai bate? Stai-mă puțin. Opa. Bate. Primește kick. Bă zi așa. Păi așa am zis, dar dacă n-ai fost atent. Ok, bun. Card. Pe card? Toată lumea card? Ai scris asta sau n-ai scris? Nu, dar mă gândesc că toată lumea l-are pe card. Eu cred că da, sincer. Stai să caut pe Carlito. Unde ești Carlito? Uite aici. Îl punem pe Carlito și scriem... Am scris eu, vă puneți card. Bun. Foxy ne caută. Noi jucăm card. Și tu ce joci, Foxy? Eu sunt cu Tara. A, tu cu Tara, de fapt, da. Așa, bun, gata, am dat pe ready. Haida. Haideți să vedem. Easy win o să fie asta. Oare? Eu așa zic. Îți curioasă cine Sper o să... rămân eu acum ultimul. Cine să rămână dintre voi? Nu știu, eu m-am ascuns bine. Depinde cât de bine te-ai ascuns tu. A, dar să nu te uiți la mine. Opa. Dar nu mă uit la tine. Să nu te uiți la mine, Foxy. Îți promit că nu trag cu reche și cu... Cred că acum mă duc repede să iau nu o cutiuță. Nu arunc privirea la tine. Iau repede o cutiuță ca să am viața mai multă. Opa, că am văzut deja pe Sebi. Da? Și pe Houdini. Aolo, Foxy, tu erai aici? Nu m-ai dat după mine. Bă, Houdini, tu vrei să mori din prima? Doamne ferește, cum ne-am de mai găsit? Nu te-ai ascuns prea bine. Dar sincer, n-am apucat să mă ascund. Opa, mamă, cât sunteți aici. Cătălin Junior l-a bătut pe Codrea sau ceva de genul ăsta. Cătălin. Aolo, Foxy. Aolo. Ai trecut pe lângă mine? Da? Da? Păi eu îl căutam pe Cătălin, că am auzit că v-a bătut. Eu eram aici, ia uite unde iese atacul ăsta. V-a bătut intenționat sau? Cred că da, nu știu ce făceau, se băteau cu cutiile acolo. A, nu cred că Abana. Nu se mai bate cu nimeni. Poate din greșeală. Uite ce lău sunt toți. Opa, Houdini! Eu m-am tirat, Mamă, Foxy. Mamă, cum l-ai prins pe Cătălin acolo? L-am prins, îl prind. Îl bați pe Cătălin, oare? Îl prind. Eu mă ascund acum, nu mă mai găsești, gata. Dacă sunt ascuns. Dacă nu s-o ascuns prea bine, ce să-i fac? Opa, pe nociv 5 am văzut aici. Sunt ascuns, Foxy, și nu mă vezi? Și pe Stoie.
Nici nu-ți dai seama după ce m-am ascuns. Deci acum sunt ascuns și nu mă vezi. Mamă, ce leus eu, cine mi-a dat deci de mici? Deci nu pare că nu mă vede Foxy acum dacă treci pe lângă mine. Mi-a dat cineva mult de mici mie. Deci dacă treci pe lângă mine, Foxy nu mă vezi. Că s-a ascuns acum. Hopa, hopa că ești aici, gata. Mă vezi, Foxy, mă vezi? Nu știu, dar cu Patrick, cu Nociva aici, cu... Ești în partea de sus, nu? N-ai cum să mă vezi. Dacă ești de sus, n-ai cum să mă vezi. Gata. Sincer, n-ai cum să mă vezi dacă ești de sus. Mamă, dacă vii de sus. Hai să vedem. Mă vezi? Nu, acum îl văd pe Nociva. M-am ascuns iară. Opa. Mă vezi, Foxy? Nu te văd. Unde te-ai dus? M-am ascuns, nu mă vezi, așa-i? Eu aici sunt lângă... A, gata, te-am văzut și nu pe tine. Nu mă vezi că s-a ascuns, Foxy, n-ai cum să mă vezi. N-ai cum să mă vezi că m-am ascuns. Păi eu te văd. Cum mă vezi? Ești că s-a ascuns. Ești după cactus. Păi mă ascund după cactus, cum mă vezi? Tu ai poduri, Foxy. N-ai cum să mă vezi că sunt după cactus. Mamă, te omoră zona pe tine. Mamă, mă spart, Foxy. Dar de ce m-ai văzut că eram după cactus ascuns? No, acum ce nu știu, bunașilor, voi ce ziceți? Că mie mi se pare dubios. Cum o vedea Foxy dacă eu mă ascundeam după cactus? Nu știu, dar te vedeam. Deci nu avea voie eu să nu mă știu de stresul, că nu i-am mai văzut. Ai, ai, ai de capul meu. Trebuie să mai fie două persoane, ia ui. Opa! Încă două mai sunt, da. Stoie și... cine mai e, Dani? Și Dani, da. Și Dani a câștigat. Oh, da, și Dani și-a fugit. A rămas el ultimul în viață, Foxy. A ieșit pe locul 1, Dani. Bravo, bravo lui. Forță. Ai, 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 forță. Dani a câștigat, s-a ascuns cel mai bine. Chiar că forță, forță. Vă super șmecher. Odată a câștigat Foxy și eu n-am reușit să câștig. Acum ar fi tare să punem pe unul dintre ei să ne caute. Hai să vedem acum. Hai să selectăm un abonat, chiar. Cum facem să-l selectăm? Să fie nu știu, la limba reală? Să numărăm. Începând de la... de unde? Nu știu, hai să zicem o cifră și zicem dacă e de sus sau de jos și vedem hai cine pică. Hai să punem pe ei. Exact, să zic o cifră. Să zic o cifră. Spuneți o cifră și... spune... Nu, hai că zic altfel, fii atent aici. Hai să punem pe cineva random să zic o cifră. Pe cine? Nu știu. Te poate zice cifra lui? Păi nu contează, că numărăm. Dar să punem o cifră de la 20 la... nu, de la 15 la 25. Nu, să bine. Zic o cifră. Hai, pune-i zile întâi și în chat, că poate nu toți. Păi nu, că vreau să punem o persoană noi direct, să zicem. Să zic o persoană direct, o singură persoană. Bine, alege. Cine vrei tu să zică? Zi-mi un nume. Hai tu, zi-mi un nume. Nu știu, de exemplu, Star. Star, nu, bun, hai să zică Star. Hai să scriem așa. Star spune o... cifră. O cifră, opa. De la 15 la 25. Hai că am scris și 235. Apoi punem pe alt abonat să aleagă dacă să începem de sus numărătoarea sau de jos. Păi da, o să zic sus sau jos eventual. Da. 25. Da, 25, bun. Ok. Acum, bun, și hai să întrebăm acum pe cine să întrebăm. Alege tu alt abonat care să zică dacă de sus sau de jos. Pe cine, ia să vedem. Uite, hai să-l alegem pe Cătălin. Ok, spune. Cătălin, să ne zică dacă te sus sau de jos numărătoare. Alege... Nu, că nu-i spun ce să aleagă. Doar îi zic sus sau jos. Ia să vedem. Ce zice vedem. Cătălin? Scurioasă. Ce să... Și după aceea o să întrebăm pe altcineva dreapta sau stânga. Mamă, ce complicat. Îți dai seama hai să vedem. Să alegi. Ce au zis? Hai să vedem. Cătălin... alege sus. Bun, sus, o ales sus. Și acum pe altcineva. Și acum ia zi tu altă persoană. Stai să vedem. Hai să vedem cine, pe cine alege cine Foxy. Cine mai rămâne? Dreapta sau stânga? Deci a fost Cătălin, a fost Star. Alegem... hai pe cineva random, așa. Cotofrea Alex. Cotofrea Alex, bun. Hai să vedem. Cotofrea Alex alege stânga sau dreapta. Hai să vedem. Aoleu, i-ai nebunit cu scrisul. Hai să vedem ce alege Cotofrea. Cotofrea, am scris bine? Da, Cotofrea, e bine. Hai să vedem ce ne scrie, dacă stânga sau dreapta. Și apoi trebuie să ne apucăm să numărăm. Dreapta, o ales dreapta. Ok, bun. Deci începem din dreapta. O zis okay. Parcă sus, nu? Dacă da, nu sus, bine. Dreapta. Da, sus, dreapta și 25, hai să vedem. Deci de la Nociv. Deci de la Nociv 5 numărare. Începem și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
și mergem așa, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, am ieșit eu. Ați ce numără iară? Hai să numărăm iară. Păi și de unde numărăm acum? Hai să luăm iară și numărul rămâne la fel, 25. De fapt, nu, hai să alegem iară și de la capăt. Să zic că altcineva. Hai, zi-mi un număr repede. Altcineva, Patrick, ia să vedem, Patrick. Să zică numărul. Alege un număr de la, de la 15 la 25. Haide. Hai, Patrick, să vedem ce număr alegi. 20. Au ales deja? A, da, uite. Eu nu vedeam. 20, bun. Zicem acum Stoe. Da, să zic alege că din ce parte? Sus sau jos? Nu, sus sau jos prima dată. A, ok. Și apoi Dani mai rămâne să aleagă. Mai rămâne Dani, nu? Da. Haide, Dani. Jos, bun. Și Dani alege stânga sau dreapta. Cotofre au ieșit. Îl avem pe Gucci. Hai să vedem. Dani alege stânga sau dreapta. Haide, Dani. Dreapta, bun. Deci din dreapta. Ok. Jos. Scrie lui Gucci că jucăm hide and seek, ca să știe până atunci. Hai să scriu acum. Bun, deci dreapta, jos, o zis, nu parcă? Da. O zis jos sau sus, că nu mai știu. Dreapta, jos. Jos, da, jos o scris. Da, deci dreapta, jos, jucă. 20. Bun, ia să vedem. Deci 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, opa, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Patrick a ieșit. Da? Da, deci Patrick a ieșit. Hai să scriem acum. Patrick, tu o să ne cauți. Noi ne ascundem de tine. Deci Patrick a reușit să câștige. Habar nu are cum a reușit să câștige, dar o să afle de pe episod cel mai probabil. Cu cine să fiu? Nu știu. Pe Mortis ar fi fain dacă l-are. Ai Mortis? Hai să vedem dacă are Mortis. Dacă ai... Nu are Mortis. Atunci, nu știu pe cine are, că nu putem să-i zicem pe cineva. Alege tu. Alege pe cine. Doar ai. Să nu aibă turetă sau să... Opa. Sau să nu fie Nita. Bun. Noi cu cine să ne punem toți restul? Noi restul hai să ne punem cu Colt, nu? Ok. Toți Colt. Noi toți restul. Colt. Ok. Și gata. Haide, noi ne punem Colt cu toții. Ok, am dat. Hai să scriem încă o dată. Noi ne ascundem de Patrick. Ca să de Patrick. Doar el are voie să dea ne... în noi. Da, să ne atace. Bun, ok. Sper că s-o înțeles. Și să dăm pe ready. Opa, stai că nu am pus cu Colt. Pune-te cu Colt. Gata, acum. Ăla i-am dat ready. Haideți cu toții. Toți ready, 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 ready. Haideți, băi, cu ready. Gata. Grigoraș acum filmez episod, de asta nu mai vorbește nimeni. Exact. Filmez acum episod. Da, filmăm. Grigoraș întreba pe chat-ul de pe Twitch, că acum sunt live, și mă întreba că nu mai vorbește nimeni. A, Gucci s-a pus cu Frank. Nu știu de ce. Aoleu, direct m-au găsit. Te-a găsit? Păi da, am zis să-și aleagă cu cine vrea, știi de aia. S-a pus cu Frank. Am înțeles. Știi că nu-l avea pe Mortis? Gucci văd că e cu Frank. N-are nicio treabă. Bun, hai că vin și eu pe aici. Mamă, că Patrick direct pe mine m-a găsit. Pus. A, Patrick e cu Frank, iarăși? Da, Patrick este cel care trebuie să ne găsească da, pe toți. Da, și Gucci are tot Frank. Oamă, ne-a luat... Aoleu, ce Patrick! Patrick, nu mă prinzi? Vine după mine, Patrick, e clar. Are și ultima ta. Și oh. Mi-a dat stun, m-a spart. Te-o spart. M-a prins cu ultimata, nu-mi vine să cred. Bravo, Patrick. Eu am fugit de el. O, tu fugit după mine, dar hai că dau pe spectate ca să pun pe el repede.
Bă, ce bine a jucat-o, bă, acolo. Ne-a prins cu ultima dată. Eu am tot scăpat de el. Stai că dau acum pe Patrick. Opa, țopa, unde ești, Patrick? Așa? Aoleu, ce aproape de mine, Patrick! Ce mamă, ce damage mare dă, mă! Eu am fugit de el, l-am văzut și am fugit! Poate că își face ultimata și dacă își face ultimata... Gucci, de ce dă el? Gucci nu știu de aia, zic. Habar n-am, nu știu care e treaba cu Gucci. L-omor pe Gucci. Văd că s-o pus, da, cu Frank. Gata. O, stoi, nu da. Gata, a ieșit Gucci din discuție pentru că... A ieșit, a murit? Da, că dădea în Patrick și... Forță. Și stoie de în Patrick. De ce da stoie? Da, nu știu, cred că vrea să-și facă ultimata. L-a omorât pe Patrick. M-a omorât și pe mine. Și pe tine te-a omorât, stoie? Băi, stoie, ce-ai făcut? Am înțeles, deci stoie o să primească kick. Ok, nu-i corect. Stoie. Dă-i kick lui stoie. Nu-i corect. Ai cât spune, cât spune. Și hai să vedem acum dacă... A, și Gucci, ok. Hai că nu știu nici Gucci dacă e. Și-a intrat Sebi. Și am scris expres. Că n-are voie să atace. Sebi, jucăm hide and seek. Noi ne ascundem, Patrick ne caută. Și zic că nu are voie să atace. Nu avem voie să lovim pe nimeni, doar să ne ascundem. Și rămânem tot așa colt, nu? Ok, bun. Da, și rămânem, noi jucăm toți colt. Toți colt. Patrick joacă, opa, joacă ce vrea. Ok. Hai să-i dăm așa. Ready? Ok, ready. Sper să iasă de data asta. Toată lumea ready. Noi jucăm colt. Bun, hai să dăm. Da, mai dăm o dată. Mai dăm o dată, mai repetăm pentru că practic te-a omorât și nu mi se pare ok. Exact, că nu a ieșit. N-a ieșit. Haide. Să vedem care ar fi rezistat ultimul. Zice Grigoraș, rip Houdini pe 10. Aolo, ce mi-am luat-o. Da. Am iau și eu niște power de ăsta, bă, ca să am viață mai multă. Că îmi crește viața și-s mai rezistent după aia. Aolo, Sebi s-a pus cu... Frank. Cu Frank, am înțeles. De ce te-ai pus Sebi cu Frank? Și de după noi, Sebi. Nu, Sebi a intrat acum? Nu, nu știu. Ba da. Sebi a intrat? Uh-huh. Parcă da, nu? Sau? De ce dă? De ce ne bat dă Sebi, nu înțeleg? Ia să vă mai dă noi, nu mai dă. A, iar mă bate. Dar nu, Patrick dă acum. Da, știu. Dar și Sebi dădea după mine. Nu știu, s-a oprit, m-am dus lângă el și nu mai dădea. A, nu este un alt Sebi, sunt doi Sebi. Sebi cu litere mari a intrat acum, care e cu colt. Aolea. Sebi ăsta, nu știu care e treaba cu el. Uite că dă ultima ta. O dat-o mine. Da. Aoleu. Dar s-a învârtit. Mai dă așa random, nu înțeleg de ce. Hopa. Trage toată lumea. Aș avea să-l batem, sincer să fiu. Da. Gata, l-am spart, dai? Oh, dar m-o spart și pe mine, măcar l-am bătut pe Sebi. M-o prins și pe mine, voi. Patrick. Te prins și pe tine? M-o prins că l-am bătut pe Sebi. Exact, și eu am puțin la fel. Dar pe care Sebi l-ai bătut? Pe cel care dădea noi. Cu Frank, nu? Da. Ne-o prins și amândoi, înseamnă? Da. Nu pot să dau pe spectate. Eu mă uit acum să văd ce se întâmplă. Lasă-mă și pe mine să dau pe spectate. Mai e Patrick cu Gucci, cu Cătălin, cu Dani, cu Star și cu Nociv. Dar nu pot să dau. Știu, nu te mai las odată ce ai ieșit, de asta n-am mai ieșit. Am lăsat așa. Deci nu ieșeam. Player is not battling. Hai că zic eu ce se întâmplă. Cine câștigă? Zic eu ce se întâmplă. Cine câștigă, Foxy? De ce nu mă lasă? Momentan nu mai muri nimeni. Nu mai muri nimeni? Mm-mm. Dar parcă te-a lăsat după un timp, acum, nu? Acum au mai murit. Ai, mă, pe bune, nu mă lasă deloc să dau. Au murit și Gucci. Opa, și faza. Star și Nociv imediat. Star o câștigat. O câștigat Star? Da,
Star. Ai, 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 ai. Deci eu câștigat Star, îmi pare rău, n-am mai putut să văd. Hai, mai bine rămâneam în joc, sincer să fiu. Cred că e un bug sau ceva de genul ăsta. Deci cam asta a fost episodul Hudinașilor. A câștigat Star, a jucat și Patrick de două ori, doar că m-a omorât destul de repede. Dacă v-a plăcut episodul, să nu uitați acolo de un like, un share și un subscribe. De asemenea, să nu uitați de Instagramul meu, hudini.insta, Instagramul lui Foxy, foxy.insta. Și link acolo, primul link către live unde fac eu live-uri. Să nu uitați de un follow și acolo. Și noi ne reauzim pe următorul episod. Pa, pa! Pa, pa.